Atlas de Mitocănie Urbană prezintă Pomanagiul de campanie. Rudă foarte apropiată a mocangiului de vernisaj, pomanagiul electoral, cum mai este denumit, apare la TV ori de câte ori vreun partid dă mită electorală prin parcuri. Mereu în căutare de mici, prada sa preferată, pomanagiul înfulecă pe nerăsuflate cât mai mult, mergând pe principiul cămilei care își face plinul cu apă. Nu se dă în lături de la îmbrâncel și bătăi, doar de o mai prinde câte o pradă promoțională sub formă de tricou, breloc sau pahar de bere. Specie umilă, dar perversă, pomanagiul nu va ezita să-și doboare frații de turmă pentru binele său personal. www.holdingstream.webly.com